Bună și bine ați venit pe acest canal. Astăzi vom juca Brawl Stars. Eu sunt nouă pe YouTube. Acesta este primul meu videoclip. Așa că dați like și subscribe. Să începem. Astăzi vom juca Brawl Stars, după cum am spus. Cum vedeți, am 4633 de trofee, 11 battle, Lante Crow, Flame, Jessica, Penirico Rosa, Poco, Barley, El Primo, Tick, Bo, Dynamite, Brock, Jessie, Bull, Colt, Nita, Shelly. Și da, eu voi juca cu El Primo, pentru că, uitați, am rank 21 pe Colt, vreau să fac rank 20 pe El Primo. În jucare să le showdown. Să începem! Rosa și El Primo au foarte multe față. Cole m-a omorât, deci a făcut echipă. Doamne, mi-a 3 trofee. Mamă, ce m-am enervat. Scrieți dacă aveți Brawl Stars, să după când vedeți și să-l puneți dacă vreți să faceți Brawl Stars. Unde să auzi din meci. Nu se duce pe ea. Primo punch! Rasicule. Și așa. Deci am câștigat. E bine că am câștigat. Dăm ready. For pain and for glory! Primo punch! Deci, nu înțeleg, deci toți sar pe mine. Deci de fiecare dată când joc, nu că sunt mai aproape, dar sar efectiv pe mine. Parcă au ceva cu mine. For glory! Mai fac și niște trofee, chiar așa de rău sunteți. Leon, Leon, vine Leon după mine. Taste of fury! Dați-mi că să nu fie la energie. Încă nu mă prinde. Daryl. Am de ce. Vine Daryl pe mine.
săracul bul. Încă da, să pun acolo. Ah, se pare că bul l-a omorât. Mă așteptam. Nici atunci l-am plăcut, dar nu e. Foarte foarte bine. Oh my god. Plus 5 cafea. El primo! Să începem din nou. El primo! Deci trebuie să facem testul 4650 în acest videoclip. În sport, în serie. Eu uite, și-a doar după mine să ține. Nu trebuie să facă ei. A văzut că au puțină viață, de ce să nu omoare? Da, asta și-o făcut și eu. Bă, ce să cabul pe mine. Vedeți, așa se luptă brawlerii pe un suc de la. Dar ce m-a împins, adică nu pot să mă duc efectiv, dar într-un fel de parcă m-a dat la o parte, așa. Dar nu mai... Ah! Am dat ultimata, nu mai erau 6 brawler, nu. Deci nu înțeleg acești brawler. Dar, nu, deci nu înțeleg. Face of fury! De ce pică Leon lângă mine mereu? Adică un coleg de-al meu, David, îl are și pe Leon și pe Spike. A, și am vrut să vă mai spun ceva. Abonați-vă la canalul I Hate Blue. Pe acel canal postează colegul meu, Ștefan. Face of fury! El primo! Saludos, amigos! Așa de la Utăcioș. Și să deschidem acum un box. Nu. A? Nu-mi place. Îmi trebuie neapărat să-mi pice bani. Să mai câștig odată. Locul 2 măcar. Vreau să fac măcar 6.000, nu 6.000, 4.650 de trofei. Cât se poate de asta? Face of fury! Nu mă duc, nu mai las în pace. Am dat săracul meu. Opa, nu trebuia să te pui cu mine. Am ceva, am o El surpriză. campeón! Voi, dacă aveți skin-ul lui
Ce mare! Mă, cum a murit? Nu pot să aflu. Deci când ai rank mare pe cineva, locul 6, poți fie plus un trofeu, este minus un trofeu. Showtime. Prima ball. Dacă nu câștig de data asta. De ce mă numără pe select? Câștig mai multe trofee. Dacă ești pe locul meu. Adică nu fac nimic. O colegă de-a mea îmi jucăm. Planul este să ascundă între fiși până mai sunt doar două echipe. Chiar acest sport l-am dus în eroare. Dați-l. Da și el de acolo. The show must go on. Mamă, că m-a murit-o. El campeón. Ai de capul meu. Sin dolor no hay gloria. Nocturne. Soy el mejor. Locul 1! Yes! El primo. Izquierdo. Haideți totuși să facem rank. Rank 20. Care îți place? Nu știu. Cred că o să facem altă dată. Sper că v-a plăcut acest video. Uitați-vă la videoclipurile mele în continuare. Dați like la fiecare. Pa!